Facem acum dezvirginarea împreună cu Deiu. El o ține, eu bag. Ia vino aici aproape. Mulți ani trăiască, la mulți ani! Stai un pic, dacă tot o desfacem. O să fie vlogul ăsta combinat. Nu se poate. Avem accesorii. Scrie frumos pe cutie. Da? Și avem un săculeț de ăsta să nu facă păduchi. Ai la idee puse în cafea. Și surpriza este exact aici. Mâncava-și gura voastră. Wow! Unboxing-ul. Îți rămâne joalele. Păi am emoții. Ce facem vlog? Da. Ioi. Și mâncați aici? Poți să filmez un pic. Are, Hai să vedem un pic cum dau foame. are capac. Are tot ce trebuie. Uite aici face. Zi un pic cum nu o să mai bag eu pe asta în apă ca GoPro. Dacă vreți să vedeți cum am distrus GoPro, intrați pe vlogul din Albania și în fine. Vedeți voi acolo, dar... Cred că aici se încarcă. În fine, discutăm mai multe despre cameră și despre ce poate ea să facă în câteva momente. Dacă toți suntem aici să facem și deschiderea la accesorii, zice aici ceva ce este înăuntru, dar nu ne uităm foarte mult pe instrucțiuni, că n-are niciun sens. Deschidem, tragem afară și aici avem așa, niște foi, nu le-am citit niciodată, un cablu și ceva înăuntru aici, care înăuntru este, cred că este o carcasă cu niște baterii și mie să nu le stric și niște... Ce asta? Aha, da. Ăsta este să ți-l pui pe cască sau pe... Stați așa să-l vedeți, să vi-l arătăm cum arată. Ăsta e să ți-l prinzi pe cască sau pe... Ce poți să-l prinzi? Pe ăsta pe cască? Stai pe cască, că e rotund aici. Aha, pe cascheta mea de moto. Pe care deja o Pe ai. cascheta mea de moto. Că t-a venit vorba. Ai luat ăsta și unde poți să-l Cred că prinzi? nu în față. Nu, să-l pui aici Așa? sau sus aici. Deci Da, aici. Aici. Și direct pe ea, Cade în ochi. și nu scade. A, și Dar ăsta? nu poți să ridici asta să ține acolo. Da, deci nu Și nu merge pe aici, pe undeva, aici. Aici? Scrieți voi în comentarii unde credeți că ar trebui să fie pus acest... Că aici dacă o pun nu mai vede nimeni nimica. Păi, cred că se ridică și o să vadă cumva wide. Cred că va sta... În fine, irelevant. Hai să vedem ce face. Hai să vedem ce face. Și aia cred că ne trebuie, asta era aici. Da, și mai avem o carcasă care nu știu exact cum o să vină, dar știe Deiu, crocodilul cu Tesla. Știți foarte bine pe Deiu cu Tesla. Deiu e foarte action camera, el așa lucrează. Hop. Știe de... Și-a băgat-o. Și o rupe. Gata. Ei! Wow. Oh! Și stai un pic să văd eu ce are. Și ăsta? Cumva trebuie să-mi dau eu seama și când mi-am dat seama, oricum o să vă arăt și o să facem teste cu ea, multe teste, de o să vă plictisiți la câte teste facem cu ea. În fine, acum dimineața eu plec în Egipt și nu o să vă filmez cu camera asta, vă spun și de ce, pentru că nu vreau să mai ajungă cum a ajuns. Facem acum dezvirginarea împreună cu Deiu, el o ține, eu bag. Și am dat drumul și mă las să-i dau eu prima cheie, nu? De ce crezi că de acolo? Crezi că de acolo? Ia uite, aha. English. Nu, eu vreau pe... Dă-te! Nu cred. Uite-te puțin ce... Uite puțin cum avem pe română, că eu sunt mai... Nu. Polischi. English. Mamă, cum lucrează! Deci, eu vă arăt și GoPro pe care l-am avut și dacă vă uitați, nu știu cum întoarce așa, bă, ăsta e mai mare. Îl puteți... Stați un pic, facem diferență de ecran. Bă, e mai mare ecranul ăsta. Asta, vezi, avea puțin ecran și... Mare... Și se bloca asta. Nu se bloca, dar merge să cadă. Merge la goi, da. Nu știu cum merge, ideea e că vând GoPro sau dacă vrea cineva să repare pe ăsta, avem totul cu taci. Îi facem inițierea și nu știu cum să-i facem ea. Cred că
Ce să fac aici? Aha, trebuie să downloadez o aplicație. Revenim în câteva secunde, stați așa. Bun, și acum trecem la prezentarea propriu-zisă a camerei. Se pornește de aici, uite așa. Pornește aproape instant. Iar aici o să vă arăt și o să vă prezint. 2 secunde. Are... deci, din butonul ăsta tu poți să alegi dacă faci foto sau video și, stați un pic, dacă dai, unde era, mă frate, stați așa, aici, perfect, tu ai foto, super night, ăsta e modul de night, super tracking, ăsta te urmărește, ce am făcut, tată. După care ai slow motion, timelapse. De exemplu, acum vom începe să filmăm frumos pe video. Aici, în partea din dreapta, aveți setările pe care eu le-am ales să le fac uitându-mă pe rețele de socializare, pe TikTok și așa mai departe. Din câte am înțeles, pentru vlogging astea sunt cele mai bune. Dar tu poți să-l dai și pe standard pe ăsta și standard ție îți filmează exact așa cum este, știi? Adică exact așa cum vine de fabrică. Și acum o să trecem direct la filmatul cu camera să vedeți exact cum se vede. Hai! Bun, cam așa arată totul și cum să nu filmăm noi un POV în primul și în primul rând. Dar stați un pic 2 secunde că vreau să vă scot un pic și afară să vedeți un pic cam cum se văd culorile, pentru că din mașină nu vă dați seama de multe lucruri. Vreau să vedeți cam cum se văd culorile și cum arată totul. Bă, momentan filmăm la 4K 60 de fps. Cred că arată, bă, frumos. Nu poți să zici că nu se vede fain. Cam așa. Nu știu, părerea mea personală este că merită mult mai mult să filmezi cu o cameră din asta, chiar dacă nu ai microfon, pentru că eu cred că mă auziți destul de bine, decât să filmezi cu telefonul, pentru că până la urmă urmei camera e cameră. Și acum hai să vă trec un pic înăuntru. Ia să vedem. Opa! Deci dă autofocusul imediat, dacă ați observat. Uite, ăsta e telefonul cu care am filmat. Dă autofocusul imediat și vreau să vă mai prezint încă ceva, dar stați un pic să vă dau prima dată o tură, după care să-mi aduceți aminte să vă prezint aplicația. Hai să vedeți un pic cam cum se vede. Nu o să vreau să fac videoclipul ăsta foarte lung, vă zic și de ce nu vreau să-l fac foarte lung, pentru că clar, cine vrea să-și cumpere această cameră nu o să stea să se uite, bă, ce mult a filmat, ce mult a făcut, ce multe teste și așa mai departe. Vede cam cum filmează, îi place, nu îi place și cam asta e vrăjeala. Adică nu e un videoclip de 30-40 de minute prin care poți să faci un review. Dacă vă mai interesează lucruri despre cameră, puteți să scrieți în comentarii și vă fac câte un video personalizat pentru fiecare. Nu știu, poate vreți să vedeți cum filmează pe munte, poate vreți să vedeți... În principal, eu când am primit camera asta cadou, am știut din start că o să fie camera cu care o să-mi filmez motovlogurile, că imediat urmează vara și trebuie să vedem cum facem să ne cumpărăm un motor, să ne apucăm de motovloguri. Uite că veni vorba, uite motorul acolo cum stă. Și asta, camera asta o să fie, cu camera asta o să se filmeze vlogurile viitoare. Dar clar, din punctul meu de vedere, mult mai bine filmezi cu o cameră. Este mult mai mică, mult mai practică decât să filmezi cu telefonul de fiecare dată. Dacă e să fii mai practic, până la urmă tot ai telefonul la îndemână. Dar dacă vrei să fii mai profi, ți-ai luat frumos o cameră. O să vă prezint acum în câteva momente și aplicația, să vedeți un pic cam cum arată. Dacă pot să trec și eu pe aici cumva, să găsesc un loc de parcare, cred că l-am și găsit, și să vă prezint un pic despre ce este vorba, domnilor și domnilor. Te conectezi la telefon, la cameră cu Bluetooth, în primul și în primul rând, după care tu o să ai, stai așa să văd cum vă arăt că eu filmez landscape, o să ai toate, ia uite, tot ce se vede pe cameră, vei vedea pe telefon și poți să dai, nu știu, focus, ia stați un pic să vedem. Poți să dai. Ia stai un pic. Ăsta cum? Uite. Vezi? Zoom-ul se dă automat din telefon. Practic tu îți controlezi camera și tot din aplicație. Și practic dacă filmezi un POV, ți-ai pus telefonul frumos acolo
și tu filmezi și vezi acolo cam tot ce se vede și tot ce vor vedea oamenii atunci când vei filma. Pe lângă chestia asta, așa arată aplicația propriu-zisă. De aici ai foarte multe, de exemplu, dacă vrei să filmezi într-un anumit stil, o să te învețe cum și... Da, bine, asta este pentru DJI, ia uite-vă cum vă filmam. Pentru toate DJI-urile și așa mai departe, adică cu drone, cu tot, vă dă idei de cum să filmați, aveți tot ce vreți să faceți, plus de chestia asta mai este un editor, dacă vă uitați aici, de unde tu poți să-ți editezi vlogul și așa mai departe pe un anumit, uite, de exemplu, știți cum e în CapCut, ceva de genul ca la CapCut. Apoi intri înapoi aici la tine, la treaba ta și îți filmezi tot. Părerea mea, din punctul meu de vedere, e de să și întorc așa camera, că acum mă și văd pe mine. Din punctul meu de vedere, să ai un action camera în 2026-2025 este cea mai bună decizie pe care o poți avea, indiferent ce filmezi. Chiar dacă nu filmezi, nu știi niciodată ce ai de filmat. Pentru că, acum mă uitam la mine să văd cum mă văd, pentru că te ajută foarte, foarte mult. Ce pot să vă prezint mai multe despre camera asta decât că este super tare? Vine la pachet cu, stați un pic 2 secunde, vine cu ăsta, care îți vine suportul de protecție. Îți vine un suport, practic un case din ăsta, o husă, ca o husă de telefon. Îți vine direct în pachet, lucru care este foarte fain și eu nu l-am întâlnit la GoPro, pentru că am avut și GoPro, dacă vreți să vedeți cum l-am distrus, duceți-vă la blogul cu Albania, când l-am băgat sub apă. O să facem filmări și cu camera asta sub apă, dar doar după ce îmi cumpăr case. Și husa asta, vedeți că are niște clipsuri. Da, e originală. Niște clipsuri pentru care să filmezi pentru Instagram. Gen să filmezi, uite așa, să filmezi pentru Instagram. Normal, ea are incorporată partea asta de landscape, știi, pentru un mâner și așa mai departe. Plus de asta, să nu uitați, vă vine la pachet cu un clips pe care nu trebuie să-l pierdeți, pentru că din ce am văzut sunt destul de scumpe și n-ai vrea să-l pierzi. Este magnetic tot, ca să fie mult mai rapid. Pac, țac, l-ai declipsat dintr-o parte, l-ai pus așa, l-ai făcut, bun. Hai, ca să nu ne mai lungim, din punctul meu de vedere, DJI Action 5 Pro, 5 Pro, scuzați-mă, este... Pentru mine, până în momentul de față, am testat două. Asta și încă una este cea mai bună cameră din ce am testat până acum. Action camera, atenție, nu vorbim de Sony, Fuji și ce mai au. Dacă sunteți interesați să vă mai fac review-uri la camera respectivă, la camera asta, să-mi spuneți ce vreți să mai fac cu ea, scrieți-mi în comentarii. Nu uitați like, share, subscribe, follow pe toate platformele de socializare și să ne auzim cu bine. V-am pupat, pa!